de prietenie. Dacă îndoi mai mult de 5 degete, ai o prietenie puternică. Îndoaie un deget dacă ai dormit o noapte la prietenul tău cel mai bun. Îndoaie un deget dacă ai un salut secret cu prietenul tău. Îndoaie un deget dacă tu, cu cel mai bun prieten, vă știți toate secretele. Îndoaie un deget dacă ai încredere în prietenul tău cel mai bun. Îndoaie un deget dacă îți apare cel mai bun prieten atunci când apeși pe share, apoi pe WhatsApp. Îndoaie un deget dacă vă puneți porecle între voi. Îndoaie un deget dacă tu, cu cel mai bun prieten, ați fost în vacanță împreună. Îndoaie un deget dacă tu, cu cel mai bun prieten, ați avut vreodată o ceartă. Îndoaie un deget dacă ați făcut ceva grav împreună și după ați scăpat. Îndoaie un deget dacă sunteți prieteni de mai mult de 3 ani. Scrie în comentarii câte degete ai îndoiat și ar fi bine să te abonezi dacă nu dorești să fii un om rău.